Putem să mergem. L-ai auzit? Nu poate că eu sunt fără bicicletă. Daniel, nu contează dacă știi sau nu ce faci. Nu vorbi cu poate acolo, așa o să știi, acum nu strâng crengile astea din cărare. La bicicletă, fii atent, fii atent. Fii atent ce se chinui, ok? Arrrrr. Lasă copacul lor. Lasă Simeu. Ok, scarpe aia. Deci am spus, vezi, noroc că-s mai mic. Noroc că-s mai micuți, mă. Hai să vedem și pe asta mică. Hai. Hai, curaj, să ajutăm sau... Așa, descurcă-te singur, așa îmi place. Dă totul din tine. Așa, trage. Ai spus coarde sau coarde? Dacă știai, duceai tu coardele alea din discoteca aia, nu? Exact. Ce-am crengi? Oricând! Așa mi-e că m-ai întrebat.